Omului trebuie un vis ca să suporte realitatea. Somnul ar trebui să fie o perioadă de pace și de relaxare. Mulți dintre noi trecem prin toate stările obișnuite ale somnului, somnul ușor și somnul adânc, în care au loc și visele. Dar atunci când granița dintre aceste etape se confundă, somnul poate deveni înspăimântător. De fapt, anumite tulburări de somn par mai degrabă desprinse din filmele de groază. Somnul de noapte, mai ales cel care durează între 7 și 9 ore, este foarte important pentru sănătatea noastră. Omul modern suferă foarte mult de pe urma lipsei somnului sau din cauza calității proaste a somnului de noapte. În timpul somnului, mintea noastră are o capacitate extraordinară de a încorpora unii stimuli externi în lumea viselor, cu condiția să nu fie prea puternici încât să ne trezească. Atunci când dormim, toate procesele organismului suferă modificări, astfel încât somnul și implicit regenerarea corpului să nu fie întrerupte. Așadar, stimulii subtili, în loc să ne trezească, sunt transformați în visele din mintea noastră. Somnul este indispensabil vieții, la fel ca apa și mâncarea. Tocmai de aceea, în ultimii 25 de ani, oamenii de știință au acordat fenomenului atenție deosebită, ceea ce a adus la descoperirea multor lucruri interesante. Avem nevoie de somn pentru a crește, pentru a ne reface și pentru a funcționa la parametri optimi. Memoria și vigilența depind de cantitatea și calitatea somnului de care avem parte, la fel și capacitatea de concentrare și învățare. Este evident că somnul ne este absolut necesar, chiar dacă, aparent, nu este decât o pierdere de timp. Este adevărat că oamenii își petrec aproape o treime din viață dormind, dar în lipsa somnului viața ni s-ar scurta considerabil. Devenind tot mai conștienți de importanța somnului, oamenii de știință i-au acordat o atenție deosebită în ultimii ani. De fapt, aproape tot ce știm în prezent despre somn se datorează cercetărilor din ultimii 25 de ani. Ce reprezintă de fapt visele și de ce pe unele le uităm? Originea viselor este necunoscut, rămânând astfel mai sărași cu amintire sau cu anumite indicii care ne-ar fi putut ajuta să ne rezolvăm mai bine problemele din viața de zi cu zi. Cele mai vechi popoare s-au ocupat cu tălmăcirea viselor. Dintre acestea au fost și babilonienii, egiptenii, fenicienii, etc. În Evul Mediu, înstăriții aveau propriul astrolog. Cei mai mulți oameni care lucrează cu visele lor au aflat că visurile sunt pline de semnificații pentru ei. Ele sunt folositoare pentru a învăța mai multe despre sentimentele, motivele, valorile celui care le-a visat. Mulți descoperă prin semnificația viselor sau tălmăcirea viselor că ele îi pot ajuta în rezolvarea problemelor pe care le au. Mai mult, artiștii, scriitorii și oamenii de știință sunt adesea inspirați de visurile lor. De multe ori ne întrebăm ce semnificație au visele noastre. Pentru a înțelege mesajul din spatele lor, este important să cunoaștem mai întâi etapele în care visăm, de unde creierul nostru procură conținutul viselor și cum putem juca un rol activ în procesul de reamintire. Psihologii spun că ceea ce visăm are legătură cu viața reală și cu cele mai mari temeri pe care le avem. Cu toții visăm în fiecare noapte, dar nu ne putem aduce aminte decât 10% din ceea ce experimentăm în vis. Visele sunt transmise de creier, iar psihologii spun că reprezintă temeri sau experiențe reale și nu previziuni, după cum susțin amatorii de paranormal. Tot ei spun că toți visăm în fiecare noapte, dar nu ne aducem aminte decât foarte puțin. Fiecare persoană visează de mai multe ori pe noapte, dar nu ne aducem aminte decât 10% din ceea ce visăm. Dacă visele apar înainte de miezul nopții sau ne trezim imediat după ce am visat, nu ne aducem aminte nimic. În general, visele pe care ni le aducem aminte sunt cele care apar spre dimineață. Amatorii de paranormal susțin că visele pot fi premoniții și că ceea ce visăm poate fi de fapt un lucru care ni se poate întâmpla în viitor, fie că este vorba despre ceva bun sau o tragedie. Ei mai susțin și că visele pe care le avem cu persoane sau locuri necunoscute pot fi amintiri din vieți anterioare pe care doar subconștientul le păstrează. Psihologii spun că toate visele au o explicație logică și sunt un mod prin care creierul nostru procesează anumite trăiri sau temeri. Toate visele sunt manifestări ale creierului. Pot semnifica anumite temeri pe care le avem, anumite situații care ne stresează sau pur și simplu o eliberare a stresului. De multe ori noaptea procesăm ceea ce am văzut sau ceea ce ni s-a întâmplat peste zi. De aceea uneori ne apar în vis secvențe dintr-un film pe care l-am văzut seara sau momente de peste zi. Majoritatea dintre noi ne temem de coșmaruri și încercăm să interpretăm visele neplăcute. Ele reprezintă de fapt temerile noastre. Mulți dintre noi am visat că am murit sau că a murit o persoană dragă nouă. Am mai visat că am avut un accident, că suntem urmăriți sau alte lucruri neplăcute. Aceste vise reprezintă de fapt temerile noastre cele mai mari. Temeri pe care nu le exprimăm atunci când nu dormim. Nu înseamnă că ceea ce visăm se va și întâmpla. Dacă avem însă coșmaruri repetate care se bazează pe o traumă din viața reală, atunci este nevoie de terapie. Dacă visăm că alunecăm în gol, că zburăm sau experimentăm în vis situații neplăcute, este un mod prin care ne eliberăm de stres. Creierul nostru este foarte activ pe timpul nopții și prin aceste vise ne ajută să ne eliberăm de stres.
Dacă ne culcăm foarte târziu și suntem foarte obosiți, atunci vom avea mai des astfel de vise. De asemenea, mulți dintre noi visăm că suferim de anumite boli. Aceste vise pot fi semnale de alarmă dacă se repetă foarte des. Dacă visăm că ne doare ceva în fiecare noapte, ar trebui totuși să mergem la medic. Visul poate fi modul prin care creierul nostru vrea să ne transmită ceva, niște simptome subtile pe care le ignorăm în viața reală. Visele în care apar persoane necunoscute nu vin dintr-o viață anterioară, cum susțin amatorii de paranormal. De multe ori visăm persoane necunoscute care se confruntă cu anumite situații. Aceste vise nu țin de paranormal. Pot fi persoane pe care nu ni le mai aducem aminte sau scenarii pe care creierul nostru le generează pentru a ne arăta cum scăpăm de anumite probleme. Dacă visăm că o persoană necunoscută se ceartă cu șeful ei, de exemplu, poate însemna că avem noi anumite temeri sau nemulțumiri legate de locul de muncă. Dacă un cuplu de necunoscuți se ceartă în visul nostru, poate însemna că avem niște nemulțumiri în viața noastră de cuplu. Toate visele sunt inspirate de realitate, chiar dacă uneori nu ne dăm seama de acest lucru. Visele multor persoane deșteaptă emoții cu care se luptă în timpul zilei. Poți învăța din ele acordând o atenție deosebită emoțiilor pe care le simți când te trezești. În acest fel poți căuta strategii de a aborda mai direct lupta emoțională pe care o duci. Dacă te trezești simțindu-te obosit din visele tale și exercițiile tale fizice te ajută să-ți readuci oboseala psihică, atunci e timpul să faci mai mult sport. Visele nu încearcă să spună nimic, ci să-ți arate ce ai de îmbunătățit. Timp de mai mult de un secol, cercetătorii au încercat să înțeleagă modul în care visele ajută memoria, mai ales în procesul de formare a memoriilor de lungă durată și cum imaginile ce apar în vise sunt un produs al memoriei. Pentru a ajunge la o concluzie, s-a demarat un studiu în cadrul căruia atunci când participanții au fost rugați să navigheze pe o rută virtuală, apoi să adoarmă, cei care au visat această rută au avut rezultate mai bune la a doua testare. Concluzia generală este că însușirile viselor arată starea în care ne găsim, dacă suntem robi ai patimilor, robi ai diavolului sau robi ai lui Dumnezeu. Visele dezvăluiesc sănătatea sau boala noastră, cât de mult suntem bolnavi sau sănătoși. Voi ce părere aveți despre acest lucru? Lăsați în comentarii părerile voastre.